Nicolae, cheamă-i pe băieți aici, a cerut învățătoarea băiatului. Să ia pachetele cu conuri și castane. Ne pregătim să mergem acasă. Tatiana Grigorievna a suspinat greu și s-a ridicat. Burta era deja mare și se mișca cu dificultate. După 5 minute, cu un țipăt, au sosit elevii ei. Tatiana a lucrat în ultimii 3 ani ca învățătoare de creație într-un centru pentru copii. Probabil, din cauza că în copilăria ei părinții considerau toate acestea neserioase, Tatiana s-a adâncit cu mare plăcere în lumea artei aplicate pentru copii. Și că era artă, nu se îndoia deloc. Tatiana a observat cum copiii care veneau la ea de câțiva ani se deosebeau de colegii lor. Și nu era vorba doar de gândirea creativă. Băieții și fetele nu se temeau să încerce lucruri noi, iar cel mai important, nu erau deloc deranjați de greșeli. Astfel, tăierea fulgilor de zăpadă, fabricarea păpușilor și construirea celor mai diverse castele și căsuțe au dus, în cele din urmă, la rezultate incredibile. Cu câteva luni în urmă, la Tatiana Grigorievna s-a apropiat o mamă. Andrei a studiat la ea timp de aproximativ 8 luni. Știți, el are numai note de 10 la matematică. A spus ea cu uimire, nu pot să cred. 3 ani am fost pur și simplu nebuni, am cheltuit o grămadă de bani pe meditații și iată, acum Andrei nostru este cel mai bun din clasă. În plus, nu am mai avut meditații suplimentare cu profesorii de 6 luni. Așa trebuie să fie, a zâmbit Tatiana. Creativitatea este cheia către tot. Nu imediat, desigur, dar când un copil își depășește limitele, fricile lui se diminuează. Asta înseamnă că poate încerca cu ușurință ceea ce înainte părea imposibil. Avem mulți astfel de copii. Unii, după lecțiile noastre, s-au îndrăgostit serios de muzică sau desen. Dacă doar s-ar putea organiza programe simultan pentru părinți și copii, a suspinat ea, peste un an și adulții ar descoperi și ei abilități incredibile. Da, fulgi de zăpadă sunt un pas mic, dar te apropie de ceva mai mare. Tatiana era educatoare de clase primare, dar a înțeles repede că sistemul școlar nu era pentru ea. După cursuri de un an, a învățat programul de art-terapie și a început de la cele mai de jos niveluri, angajându-se ca simplă învățătoare de creație. Și nu a regretat niciodată acest lucru. Totuși, în primul centru, din cauza presiunii directorului, nu a reușit. După 2 ani, Tatiana a fost nevoită să demisioneze, dar al doilea club de copii a fost pentru ea o adevărată revelație. Copiii s-au adunat în jurul învățătoarei și s-au îndreptat încet spre clădire. Clădirea se afla la 1 kilometru de parc, unde se plimbau adesea. Voi face o pădure din conuri, visa o fetiță. Apoi voi lit vată pe ele și va fi zăpadă. Va ieși foarte frumos, a susținut-o Tatiana Grigorievna. Xenia, putem face iepuraș alb din vată și să-i așezăm lângă brad. Până au ajuns la centru, au fost exprimate multe idei. Fiecare voia să vorbească despre planurile sale cu ghinde, castane și conuri. Lera, nu vine bunica ta după tine astăzi? A întrebat învățătoarea. A spus că va încerca, a răspuns ea, examinând ghindele din mâini. Tatiana Grigorievna, uitați! A făcut ea o floare din fructe. Credeți că voi putea face din ele mărgele? Trebuie să încercăm. Dacă nu putem face găuri cu acul, atunci le vom lega cu croșeta și vor ieși mărgele frumoase. Cu câteva luni în urmă, Tatiana a început să-i obișnuiască pe copii cu muzica serioasă. Ei făceau ceva și învățătoarea punea lucrări ușoare. Odată, le-a pus arii din operă. Copiii erau atât de absorbiți de activitățile lor, încât nici nu au observat. Tatiana Grigorievna le-a pus operă de câteva ori. Și acum, cu 3 zile în urmă, Lera desena ceva și, dintr-o dată, a început să cânte. Învățătoarea a fost șocată. Fetița nu doar că a memorat cuvintele, ci a redat melodia absolut corect. Îți place? S-a apropiat de ea Tatiana. Lera, cânți frumos. Fetița s-a rușinat. Și o săptămână mai târziu, la Lera au început să se manifeste abilități neobișnuite în muzică. Învățătoarea a vrut mai întâi să vorbească cu bunica ei cu precauție, pentru a nu o șoca. Copiii care studiau acum cu Tatiana Grigorievna învățau în a doua schimbare. După amiaza, trebuiau să vină la ea încă 2 grupuri. Nadia Pavlovna, mă bucur să vă văd, s-a bucurat învățătoarea de bunica Lerei. Pot să vă iau câteva minute? Lera, așteaptă, te rog. S-a întâmplat ceva? A întrebat femeia speriată.
Lera se comportă rău? Nu, ce vorbești? Nu avem timp de prostii. Suntem tot timpul ocupați, a râs Tatiana Grigorievna. Nadia Pavlovna, vreau să vorbesc serios cu dumneavoastră. Lera are un auz excelent și o voce minunată. V-aș recomanda să o duceți pe fetiță la audiție. Își memorează cu ușurință ariile din operă. Lera cântă operă? A întrebat ea cu uimire. Acasă nu așteptai nici măcar cântece pentru copii. Și totuși, fetița are talent. Poate că asta îi va aduce în viitor unele roade, insista învățătoarea de creație. Tatiana iubea munca ei. Era ca și cum ai fi geolog și ai căuta o venă cu pietre prețioase. Și iată că, din când în când, le găsești, iar această senzație de fericire nu poate fi exprimată în cuvinte. Desigur, nu toți părinții acordau atenție observațiilor ei. Unii pur și simplu ignorau faptul că copilul descoperea un talent, alții pur și simplu nu aveau bani sau timp. Lucrul cu copiii oferea avantaje uriașe. În primul rând, în 3 luni Tatiana urma să devină mamă, iar acest lucru nu o speria deloc. În timpul lucrului în centrul pentru copii, și-a dezvoltat o răbdare infinită, iar acest lucru economisea în mare măsură nervii. La 4, a terminat ultima lecție. Ziua ei de lucru începea la 9. La prânz, ieșea pentru o oră. Ei bine, a ieșit afară. A mai trecut o zi. S-a îndreptat spre mașina ei. Mai are 3 săptămâni până la concediul de maternitate. Nici nu-i vine să creadă. Sincer, Tatiana nu voia să-și lase locul de muncă. Se obișnuise atât de mult cu copiii. Începutul lui octombrie a fost cald, iar anul acesta a fost bogat în material natural. Când Tatianei îi era mai ușor să meargă, ieșeau adesea în pădure. Era puțin mai departe de parc, acolo era cu siguranță rai. Ramuri, mușchi, licheni, ierburi uscate și flori, totul era adunat în cantități mari și adus în clasă. Tatiana Grigorievna avea un birou separat. Copiii l-au decorat atât de frumos, încât oricine intra acolo se simțea ca într-o poveste. Tatiana s-a oprit lângă casă, a luat sacoșele pe care le avea după cumpărături și s-a îndreptat spre intrare. Bună ziua! A salutat vecinii care stăteau pe bancă. Bine că e încă cald. Bătrânii i-au dat din cap în semn de aprobat. Șușoteau. Tatiana nu le-a dat atenție. Nu-i păsa ce discutau. Și-a îndeplinit misiunea. S-a salutat cu ei. A lăsat cumpărăturile. S-a întins pe pat. Picioarele îi dureau. Tatiana a simțit cum fetița îi dădea din picior și a zâmbit. Dar în curând a șoptit ea. Fetița noastră iubită. Fata a început să plângă. După ce s-a odihnit puțin, după 30 de minute, Tatiana a început să se ocupe de treburile casnice. Soțul se întorcea târziu. Mihail visa să plătească creditul pentru apartament până la nașterea fetiței. Deși soția se certa cu el din cauza acestui lucru, el rămânea pe poziții. Ce mai faci? A sunat soțul ei. Ești deja acasă? Te simți bine? Se îngrijora pentru ea. Vin pe la 9. Ei bine, toate cele bune. Te iubesc, a spus Tatiana și a închis. S-a întors la aragaz și a continuat să gătească. Tatiana a fost prezentată lui Mihail de o prietenă. Au studiat împreună la colegiu. După absolvire, au continuat să se întâlnească. Svelana lucra la școală. Cu 4 ani în urmă s-a căsătorit, dar Tatiana nu a reușit să întâlnească un tânăr. Tatiana, ai deja 26 de ani, suspina Svelana. Eu sunt pe cale să nasc al 2-lea. Ei bine, ce pot să fac? A răspuns ea. Nu te poți căsători cu primul venit. Tatiana nu strălucea nici prin frumusețe, nici prin siluetă, așa că nu se mințea. Și iată că Svelana s-a gândit serios cum să-și ajute prietena. Soțul ei avea mulți băieți la muncă, dar majoritatea erau căsătoriți. Svelana, la noi nu sunt nici măcar liberi, poate doar Mihail sau Vladimir, dar acesta din urmă bea, iar Mihail, cred, e un tip normal, poate are pe cineva. Svelana a insistat, iar soțul a invitat un Mihail la ei acasă. Și, desigur, nu i-au spus nimic Tatianei. Așa s-au cunoscut tinerii. Spre surprinderea lor, s-au plăcut și au început să se întâlnească. După 1 an s-au căsătorit, au început să locuiască atât la Tatiana, cât și la Mihail. Au avut puțini bani strânși. Băiatul a luat un credit pentru apartament,
așa că nu s-au chinuit cu chiria. În general, se poate spune că povestea Tatianei nu se deosebea de toate celelalte povești. Soțul era muncitor, liniștit, iar fata nu avea un caracter capricios. Au trăit modest, dar doar soacra mai avea uneori obiceiul să-i deranjeze. Părinții Tatianei locuiau departe, iar mama lui Mihail în partea de vest a orașului. Nu erau prietene cu Tatiana. Și însă și Marina Petrovna nu avea simpatie pentru nuroră. În general, totul era ca la toți ceilalți. Mihail avea o soră mai mică. Tatiana a înțeles imediat că era o fată răsfățată și capricioasă, se comporta obraznic și arogant. În cei 3 ani, Tatiana s-a întâlnit cu ea doar de câteva ori. Dar Mihail a făcut în așa fel încât ea să nu apară în apartamentul lor. Tatiana, nu vreau să o văd, a spus odată soțul ei. M-a deranjat deja, am hrănit-o destul, e suficient pentru mine. Mama ei a crescut-o ca pe o prostie, așa că să se descurce acum singură. Tânărul nu i-a povestit soției despre cum mama lui suna constant și cerea bani pentru Polina, câte certuri a avut cu fiul, nu se mai putea număra, adesea depășea limitele. Dar Mihail părea să aibă un caracter de fier, nu ceda, iar motivul era acesta. Cu 5 ani în urmă, când era mai tânăr, a trebuit să trăiască pe deplin toată dragostea Marinei Petrovna. Așadar, cineva a păcălit-o și i-a dat 50.000 de bancnote false. La piață, a întins o hârtie și s-a spus imediat că banii nu sunt reali. Femeia s-a temut să meargă la bancă, a început să șantajeze oamenii care i-au plătit pentru scuter. Cândva, Marina a primit scuterul de la iubitul ei. Nu i-a dat vehiculul nici fiicei, nici fiului. Și iată că, câțiva ani mai târziu, a decis să-l vândă. Și a fost păcălită. Mihail era atunci plin de naivitate. Nu-și înțelegea mama, dar nu o urăște încă. Așadar, Marina Petrovna i-a dat acești bani lui Mihail și i-a cerut să cumpere de la unii comercianți de la piață o mașină de spălat. Femeia era sigură că va funcționa. Băiatul a plătit fără să se gândească. Falsificarea banilor era foarte bine făcută, iar doar un ochi vigilent putea să-i deosebească. Și așa, au adus acasă mașina. Totul a fost bine, dar a doua zi a venit poliția. Mihail a fost dus la secție, interogat. Cu mare dificultate a reușit atunci să scape și nu a fost închis. Dar asta era doar o parte din probleme. Foarte curând a aflat că mama a făcut-o intenționat. Era conștientă că banii erau falși. Și de atunci, toate iluziile lui s-au prăbușit. Mihail a plecat de acasă, s-a mutat într-o cameră la niște bătrâni. Oricât de mult a încercat mama să-l aducă înapoi, nu a reușit. Marina Petrovna s-a zbătut, dar Mihail avea un caracter de fier. Știa exact că dacă mama lui s-ar fi schimbat, l-ar fi lăsat în pace, iar toate încercările ei dovedeau contrariul. La seara festivă, mama a venit cu fiica, scrâșnind din dinți. Mihail a invitat-o, dar a avertizat-o să nu-și facă planuri cu el. Aceasta este ultima datorie pe care o îndeplinesc față de tine. Vrei să vii? Vrei? Nu. Mie mi este indiferent, i-a spus el atunci. Și a venit. Cum ar fi putut Marina Petrovna să rateze asta? Polina râdea deschis de noră. Doamne, ce urăciune! Șoptea ea mamei. De unde a găsit o asemenea monstruozitate? Dar nu au reușit să strice sărbătoarea tinerilor. După 2 ore au plecat. Marina Petrovna nici măcar nu i-a pregătit fiului un cadou. Așadar, niciunul dintre apelurile și rugămințile ei, niciun cuvânt măgulitor nu l-au putut convinge pe Mihail. A blocat numerele de la care suna mama, dar ea găsea mereu altele noi. Mihail, poate ar trebui să plecăm de aici? A întrebat soția după nuntă. Îmi voi găsi un alt loc de muncă. Tatiana, înțelegi, știm doar 2 moduri de a reacționa. Fie ne luptăm, fie fugim. Nu vreau să folosesc niciuna dintre ele. Iubești copiii tăi. Îmi place afacerea mea. De ce ar trebui să sacrificăm totul? Pentru ei. Asta nu se va întâmpla. Niciodată nu voi permite să se bage în familia noastră și nu-mi pasă ce spun sau fac. Și au rămas. Mihail a scris de câteva ori plângere la poliție, iar asta a mai domolit-o puțin pe mama lui. De ce nu există o lege prin care să mă pot derce de ea odată pentru totdeauna? A spus el odată soției. Vreau să renunț la mama mea. De ce nu am acest drept? După asta, nu ar putea să mă sune niciodată, să-mi spună ceva.
După ce Tatiana a rămas însărcinată, Mihail a devenit și mai rece față de rudele sale. Polina, oprește-te, îi striga mama fiicei. Te-ai săturat cu capriciile tale. Ce vrei de la mine? Vreau să se întoarcă Constantin, plângea fata. A promis că se va căsători cu mine. Ei bine, fă ceva. Și ce pot să fac, dacă el doarme cu prietena ta? Taie-le, se înfuria Marina Petrovna, când te vei angaja la muncă. Mă voi sinucide, a sărit Polina de pe pat, și să fie moartea mea pe conștiința lui. Proastă, mama a lovit-o peste față. Liniștește-te, nu mă enerva, că te trimit eu pe lumea cealaltă. Polina nu s-a distins niciodată prin seriozitate. S-a căsătorit de atât de multe ori, încât mama a pierdut numărul. Prima dată a anunțat asta când a împlinit 17 ani. Se plimba dintr-o companie în alta, nu lucra nicăieri. Când mai locuia cu ei, fratele ei îi dădea bani. Iar acum, după 5 ani, Polina încerca să se agațe de vreun băiat. Nu, mă voi răzbuna pe ea, și-a șters Polina lacrimile. Această drăcie îl va lăsa pe Constantin al meu. A început să se schimbe repede. Unde te duci? Striga Marina Petrovna. Polina, liniștește-te, cât de mult m-ai săturat. Dar nu-i păsa de cuvintele mamei, iar fata a fost mereu pe cont propriu. Idiotă, se enerva femeia, cât de multe nervi mi-ai consumat și când îți vor apărea creierii. Marina Petrovna a uitat de sine în tinerețe. La 18 ani a plecat de acasă și a început să trăiască cu primul ei iubit. Spre deosebire de Polina, o atrăgeau tinerii mai maturi, care o hrăneau bine și o întrețineau. Practic, toată viața Marina Petrovna a fost în statutul amantei cuiva. Mai întâi a născut un fiu de la un asistent al guvernatorului, care i-a dăruit un apartament și aproape 3 ani a întreținut-o. Apoi el a găsit o nouă muză și Marina a fost complet uitată. Cum a șantajat-o atunci, dar sacul cu bani nu s-a mai întors la ea. Nu a plâns mult, a agățat un om de afaceri, era mic, dar îi mergea bine, și de la el Marina a născut o fiică. Aproape 5 ani nu a avut nevoie de nimic, dar, cum se spune, corpul are termen de valabilitate. De ce ar avea un bărbat cu bani o amantă de peste 30, când sunt multe tinere? Marina a început să-și piardă pozițiile, iar acum a ajuns proprietara unui mic magazin. Fiul a crescut, se certa mereu cu ea din cauza stilului ei de viață. Dar tu trăiești din asta. Se înfuria mama pe băiatul de 15 ani. Lasă-mă în pace. Fratele și sora nu s-au înțeles niciodată. Polina a crescut foarte agresivă, putea să-i tragă de păr lui Mihail și chiar cumva să-l amenințe cu un cuțit. La 45 de ani, Marina Petrovna a îmbătrânit brusc. Bărbații înstăriți nu o mai interesau, avea doar relații de scurtă durată. Mihail nu mai locuia cu ea, iar Polina nu-i păsa. Se ocupa de problemele ei. Fata a urmat pașii mamei, dar o interesau doar colegii de vârstă sau băieții puțin mai mari. Dar și fata a reușit să se prezinte astfel încât cavalerii ei să-i ofere bani, să-i cumpere cadouri. Și a venit momentul când Marina Petrovna a fost nevoită să se angajeze. Și a înțeles imediat că Polina nu are de gând să câștige bani. De ce ar trebui să te hrănesc? Se certa mama. Hai, du-te la muncă. Dar fiica nu-i păsa. Mânca tot ce era în frigider, scotea în secret de la mama cardul și cheltuia banii pe ea. Și oricât de mult ar fi certat-o mama, nu putea să o alunge pe Polina din casă. Practic, Marina Petrovna se temea de singurătate. Îmbătrânise, nu avea bărbați de încredere în jurul ei, iar asta însemna un singur lucru. Dacă Polina o va părăsi, va muri singură. Iar Marina Petrovna se temea de asta cel mai mult. Există o caracteristică. Oamenii care și-au trăit viața, nu au făcut nimic, simt o frică nebună de moarte. Cei care au muncit pentru cineva, au investit forțe, pentru societate sau o viață mai bună, mor cu sufletul împăcat. Polina a ieșit pe stradă, taxiul sosise deja. Nu mai era dispusă să se sacrifice. Fata a dat adresa și s-a pregătit pentru confruntare. Prietena ei nu se deosebea de ea. Și, cum se spune, pentru un agresiv există întotdeauna un altul și mai agresiv. Așa că Ecaterina nu-i păsa de Polina. Voia să-l obțină pe Constantin. Și a reușit. Deschide! Striga musafirul la ușă. Acum îți sparg ușa. Lovea în ușă cu toată puterea piciorului. Du-te dracului!
a spus Ecaterina după ce a deschis ușa. Polina a prins-o de păr și a început să o tragă dintr-o parte în alta. Curvă! Acum te fac eu frumoasă! Striga prietena. Dacă mai aud că te întâlnești cu Constantin, lasă-mă în pace! Țipa Ecaterina. Ești proastă! Mă lași fără păr? Dar Polinei nu-i păsa. Îi trăgea coada lungă a rivalei prin toate colțurile, ca să țipe ca o tăiată. Apoi i-a zgriat fața lui Ecaterina și s-a liniștit. Te-am avertizat. A strigat ea la final. Dacă te mai văd cu el. Au răsunat cuvintele ei de la etajul inferior. Ecaterina plângea. Fața ei era plină de sânge. Ea l-a sunat pe Constantin și i-a povestit mult timp ce a făcut această prostie cu ea. Te omor, nenorocitule! După o jumătate de oră, fostul iubit a sunat-o pe Polina. Dumnezeule ferește, să nu te mai apropii de ea vreodată. Costel, te iubesc atât de mult. A spus Polina cu o voce bâlândă. Hai să ne întâlnim. Ești nebună de-a binelea. A strigat el. Bestie, cât de mult te urăsc. Și a închis. Costel, iubitule, plângea fata. Nu mă părăsi. Am nevoie de tine. Fără tine nu pot. Acasă, Polina s-a întors într-o stare și mai proastă decât era cu o oră înainte. Marina Petrovna se uita cu groază la mâinile ei pline de sânge. Ce? Ai omorât-o? S-a speriat ea. Polina, ce ai făcut? A început să aibă o isterie. Nu, dar mai bine aș fi omorât-o. Mai bine aș fi trimis această nenorocită în lumea cealaltă. Fiica a înjurat. El nu vrea să o părăsească. Și ea a început să plângă. Mamă, cum pot să-l aduc înapoi? Mă voi sinucide dacă nu se întoarce la mine. Seara a venit poliția. Ecaterina a depus o plângere. Marinei Petrovna i-a fost necesar să-și cheltuie ultimele economii pentru a se răscumpăra. Ai înnebunit! I-a strigat mama. Ce vom face acum? Du-te și lucrează. Gata, m-am săturat. Polina, am nevoie de o mașină. Nu o asculta ea. Atunci voi putea să-l urmăresc. Mamă, am drepturi. Dar unde să-ți iau eu una? A ridicat mâinile mama. Ce mașină îți trebuie? Ești o nebună. Găsește-mi o mașină. Polina țipa și călca din picioare. Este o chestiune de viață și de moarte. Cere iubitului tău să-ți facă un cadou. A cerut ea. De care? Nu am pe nimeni. Gata. Polina, sunt bătrână. Nu mai sunt bună pentru nimeni. S-a așezat pe canapea. Fiica a alergat rapid în bucătărie și a luat un cuțit, punându-le la gât. Ori îmi cumpere o mașină, ori mă sinucid. Ochii ei ardeau cu o flacără ciudată. Ești complet idiotă. A sărit Marina Petrovna. Oprește-te. Dă-mi cuțitul. Dar Polina continua să o șantajeze. Marina Petrovna s-a speriat serios. Bine, a spus ea calm. Într-o lună vei avea o mașină, dar acum lasă cuțitul. Nu, într-o săptămână, a pus fiica ultimatum. Îmi vei cumpăra o mașină într-o săptămână. Naiba, bine, s-a apucat mama de cap. Polina, destul, pune cuțitul jos. Îți voi aduce această nenorocită de mașină. Oamenii au raționamente ciudate. Când un astfel de părinte crește un copil normal, din exterior pare că așa trebuie să fie. De fapt, este un miracol. Dacă o astfel de bestie nu a reușit să-i distrugă psihicul copilului, nu poți numi asta altfel. Și astfel de monstruozități, precum Polina, la astfel de mame, este norma. Ce putea să-i ofere Marina Petrovna? Nimic. Nu a fost niciodată o mamă normală, iar să o numești om bun era o provocare. De mult timp ar trebui să încetăm să numim oameni acele ființe care nu au empatie. Marina Petrovna și cei ca ea se vor trezi doar atunci când vor experimenta propriile acțiuni. De aceea, faptul că femeia avea o astfel de fiică nu era surprinzător. Vladimir, salut! A sunat femeia unuia dintre iubiții ei. Ce mai faci? Nu ne-am mai văzut de mult. Mi-a fost dor de tine. Sunt ocupat. Imediat, dispoziția Marinei Petrovna a căzut. Dar dacă la sfârșit de săptămână? A murmurat ea. Pleci. Vladimir,
Îngerul meu! Nu a apucat să termine, că fostul s-a deconectat brusc. Nenorocit! A înjurat femeia. Bestie! Ai scos tot ce era mai bun din mine și crezi că poți trăi liniștit mai departe? Marina Petrovna a auzit că Polina s-a mai liniștit puțin și a suspinat ușurată. Poate că va trece? A șoptit ea. Are 7 vineri pe săptămână. Mâine se va trezi și va uita de mașina ei. Dar nu a fost așa. În dimineața următoare, înainte ca fiica să-și deschidă ochii, a alergat imediat la mamă. Îți mai rămân 6 zile, a declarat ea cu aroganță. Dacă nu primesc mașina mea, atunci pregătește-mi sicriul. Nu-mi voi schimba decizia. Polina, cu o voce bâlândă, a spus mama, de ce îți trebuie acest costel? Uite câți băieți buni sunt în jurul tău. Dar eu îl vreau. Ai înțeles? A încrucișat brațele pe piept. Gata, nu mai vreau să mă convingi. Moartea mea va fi pe mâinile tale. Polina s-a întors și a plecat în camera ei. Ce idiotă! Suspina Marina Petrovna. Unde să-ți iau eu această nenorocită de mașină? Creierul ei exploda din cauza capriciilor acestea. Femeia a intrat în telefon, căutând pe cineva dintre iubiții ei pe care să-l poată presa. Tatăl Polinei nu mai avea contact cu ea de mult, dar a decis să-i găsească numărul de telefon. Bună ziua! Am nevoie de Albert Sergivic Grachev, a spus Marina Petrovna cu gravitate la telefon. Da, în legătură cu afacerea, a mințit ea. El m-a rugat să-l sun. Bine, acum te pun în legătură cu el, a răspuns vocea secretarei. Femeia s-a pregătit. Alo! A sunat o voce puțin aspră. Te ascult, spunea fostul iubit. Albert! Salut! A spus Marina Petrovna, încât inima ei aproape a sărit din piept. Ce mult nu ne-am mai văzut! Polina noastră a crescut deja. A cine ești? A întrebat nemulțumit omul de afaceri. Marina, tu ești? În vocea lui s-a auzit furie. Ei bine, desigur. Nu m-ai uitat, nu-i așa? Nopțile noastre pasionale. A început să-și amintească, dar bărbatul a întrerupt-o rapid. Ce voiai? Am o întâlnire, a spus Albert Sergivic. Nu-ți voi da bani. Am cheltuit deja destul pe tine. Și în general, de ce naiba ai născut-o? Ți-am spus să faci avort. Albert, e o nenorocire, a început să plângă Marina Petrovna. Polina noastră s-a îmbolnăvit, stă în scaun cu rotile. Trebuie să o duc la doctori. Te rog, ajută-mă cu o mașină, dar dă-mi cea mai simplă, ca să pot avea grijă de fiica noastră. Ce? A înjurat grosolan omul de afaceri, iar femeia a auzit tonuri întrerupte. Ticălos! A strigat fosta iubită în furie. Bestie! Spune-i mulțumesc că nu te-am dat în judecată pentru pensie alimentară, nenorocit bătrân. Marina Petrovna s-a gândit puțin. Au mai rămas câteva opțiuni. Era luni și nu lucra astăzi. Mâine începea schimbul ei. Bine, atunci mă duc la el. A început să se pregătească. Acest moale, poate că va reuși să obțină ceva. După o oră, în fața oglinzii stătea o femeie seducătoare. În ciuda kilogramelor în plus, Marina era încă foarte frumoasă. S-a stropit de la cap până la picioare cu parfumuri ieftine. Principalul lucru era ca fostul iubit să simtă pasiune, iar apoi cu siguranță va obține mașina de la el. Vitalic. Marina a intrat în biroul directorului magazinului. Puiul meu dulce. Nu ne-am mai văzut de mult. Salut. S-a mirat el. Ce faci aici? A început să se uite în jur. Te-a văzut cineva? Da. Ce contează? S-a năpustit Marina Petrovna asupra lui. Hai, vino aici. Ce dor mi-a fost de tine? Hei, ai înnebunit. Nu ne-am mai văzut de 3 ani. Te-am împins deoparte. Și în general, am acum alte interese. Vitalic, lasă-mă. Am încercat să-l sărut. Ne-a fost atât de bine împreună. Hai, vino aici. Marin, ce vrei? A ieșit ca o zână din mlaștina trecutului meu, a spus el nemulțumit. Între noi totul s-a terminat de mult. Iubitul, lacrimile curgeau din ochii ei. Sunt grav bolnavă, dar te rog, ajută-mă. Am nevoie de o operație scumpă, Vitalic, dar pentru dragostea noastră.
Pentru ce dragoste? A scuipat el. Ai vrut sex. Ți l-am dat. Totul. Nimeni nu datorează nimănui nimic. Nu mă vei lăsa să mor. A făcut Marina căvaleșina. Și eu ce-am de-a face cu asta, Marin? Nu mai agita nervii. Gata. Trebuie să plec. S-a uitat la ceas. A luat documentele și geanta și a împins-o pe nepoata obraznică afară din birou. Să vă ia naiba pe toți. A mormăit mama Polinei, roșie de furie. Nu există niciun bărbat pe lume. Cu mâinile goale s-a întors Marina Petrovna acasă. I-au rămas fără opțiuni. Polina, ca un fantomă, îi apărea în fața ochilor, amintindu-i mereu de sinucidere. Închideți gura, se enerva mama, cât mai săturat cu acest idiot Costel, să moară. Noaptea a fost fără somn. Marina Petrovna nu a închis ochii, nu putea să se gândească la nimic. Doamne, unde să iau eu această mașină? A șoptit ea printre lacrimi. Nu o voi fura. Totul în capul ei s-a amestecat. Iubiți, Polina cu Constantin, muncă. Și iată că dimineața a simțit o tresărire în inima femeii. A deschis brusc ochii, o idee insistentă îi venea în minte. Mihai! A exclamat ea. Exact. De ce nu m-am gândit mai devreme la asta? Așa îi fierbea capul. La început, Marina Petrovna a vrut să-i ceară fiului său mașina lui, dar chiar și ea a înțeles că el nu i-o va da. Trebuia să fie isteață. Groaza lui. Pleacă în concediu de maternitate. Mașina nu-i va mai fi necesară. Să-i ceară Polinei o procură pe 1 an. Îi va fi suficient să se descurce cu costelul ei. A zâmbit mulțumită. Se simțea un geniu. Așa ceva putea să-și imagineze doar ea. Totul era ușor de explicat. Nimeni nu a avut de suferit. Și Polina va avea transport. Dar ce frumusețe! Ciudat că Marina Petrovna nu s-a gândit la un alt lucru, adică ce legătură ai tu și fiica ta cu mașina Tatianei. Ea a câștigat-o singură. Dar astfel de întrebări stupide nici măcar nu-i treceau prin cap unei femei atât de mari. Cu mare dificultate, Marina Petrovna a muncit în schimbul din magazin. Polina a înnebunit complet. Nu doar că umbla mai posomorâtă decât o nori. A încetat să mai mănânce. Pola seara, mama s-a apropiat de ea. Știu unde putem lua mașina. Da, a sărit ea de bucurie. Iubitului tău îi va face cadou. A ținut respirația. Nu, a coborât ochii mama. Tatiana pleacă în concediu de maternitate. Mașina nu-i va mai fi necesară. Așa că să-i spunem să-ți scrie o procură. La început, Polina a făcut o față strâmbă, dar apoi s-a gândit. În cuvintele mamei era o logică. Principalul era ca nurorile să-i scrie o procură, iar apoi Polina nu-i va mai returna niciodată mașina. Așadar, cele două escroace s-au dus la treabă, s-au fardat, s-au dus la centrul de copii. Aceasta era ultima săptămână de lucru a Tatianei. Fără invitație, Polina a intrat în birou. Ce drăguț e aici la tine! Ei bine, să discutăm? S-a așezat pe un scaun pentru copii. Ce doriți? Se uita mirată Tatiana, acum la soacră, acum la cumnata ei. Tatiana! A decis soacra să înceapă pe un ton bun. Pleci în concediu de maternitate, mașina nu-ți mai este necesară. Așa că m-am gândit că ai putea să o ajuți pe Polina. S-a angajat la o muncă foarte bună, dar are nevoie de o mașină timp de 6 luni, apoi organizația îi va oferi una. Credeți că vorbim serios? S-a mirat Nurora. Credeți că vă voi da mașina mea? Ascultă, dar nu-ți mai trebuie, a zâmbit Marina Petrovna. Tatiana, dar știu că ai o inimă bună. Nu-i vei refuza ajutorul Polinei? Te rog, plecați, a spus liniștită fata. Sau chem acum paznicul. Hei! S-a năpustit Polina asupra ei, dar mama a oprit-o. Ți s-a spus că doar pentru 6 luni. Și în general. Tatiana nu a mai vrut să asculte toate aceste prostii. A ieșit din birou. În acel moment, Polina a furat neobservată ceva din geanta ei și a pus în buzunar. Noi plecăm, a zâmbit larg Musafira, când l-a văzut pe paznic. Se pare că suntem niște criminali, s-a uitat ea cu reproș la bărbat. Și cum le-a venit această idee în cap, s-a panicat Tatiana, complet nebună. De ce ar trebui cineva să aibă grijă de ea? Se gândea la cumnata ei.
Nu a muncit niciodată și crede că acum toți îi datorează. Idiotă! S-a mai liniștit puțin. Nu-i plăceau rudele soțului ei, dar chiar și cunoscându-le, nu se aștepta ca acestea să vină așa de ușor și să-și impună drepturile. Tatiana s-a mai liniștit. Mai avea 2 cursuri după amiaza. Fata a ieșit la magazin. A cumpărat biscuiți pentru ceai. Tatiana a decis că nu-l va suna pe Mihail, nu-l va deranja, iar seara vor vorbi. În sfârșit, această zi lungă s-a terminat. Tatiana era foarte obosită. Cel mai mult i-au consumat nervii soacra și cumnata. Fata s-a apropiat de mașină și... Unde sunt cheile mele? A șoptit ea. Poate le-am uitat la muncă? S-a întors. A răscolit toată masa. S-a uitat peste tot unde a putut, dar cheile nu le-a găsit. Probabil le-am pierdut în magazin. A pornit spre supermarket. Doamne, ce se va întâmpla acum? În magazin, nimeni nu a văzut cheile. Tatiana a realizat că nu va putea să se întoarcă acasă cu mașina. Desigur, Tatiana s-a gândit, poate că cumnata a furat cheile, dar a chemat atât de repede paznicul, încât părea că era imposibil. Fata s-a întors acasă fără chef. A așteptat cu greu sosirea lui Mihail. Tatiana, dar ei nu s-au băgat în geanta ta? A întrebat soțul cu neîncredere. Polina e complet nebună. E nenormală. Mihail, doar am ieșit din birou și am chemat paznicul. A plâns ea. Au trecut doar câteva secunde. Așa că liniștește-te. A îmbrățișat-o soțul. Totul va fi bine. Mâine vom rezolva problema cu mașina. Polina s-a întors acasă veselă. Mama nu putea înțelege ce se întâmplă. Mașina nu a primit-o. Ce ai? Se uita la ea mirată Marina Petrovna. Polina, ce vom face acum? Nimic, a murmurat ea. Să moară această nenorocită. A numit direcția necesară. Nu mă voi umili în fața ei. A plecat în camera ei. S-a aruncat în pat. Polina a decis să-și pună în aplicare planurile în noaptea aceasta. Mama a încercat să nu o deranjeze, pentru a nu agrava situația. Unde te duci? A întrebat ea pe fiică, când aceasta, toată ca o pictură, a ieșit în hol. Ce e asta? A arătat cu mâna spre ceea ce semăna cu o fustă. Lasă-mă în pace. A înjurat fata. Ce-ți pasă? M-am trezit. Bucură-te. Sau vrei cumva să mă sinucid? Bine, bine. Du-te. S-a liniștit Marina Petrovna. Dar nu până dimineața. A strigat ea după Polina. Te-am întrebat? A șuierat fiica. Idiotă! Nu mă învăța cum să trăiesc. Tu, în viață, nu ai realizat nimic. Polina a mers la începutul străzii. Acolo o aștepta deja un taxi. Fata i-a spus șoferului unde trebuie să meargă. Intențiile ei în acea zi erau foarte serioase. Polina a plătit banii și a ieșit. A scos din buzunar cheile. Unde este? Șoptea fata. A, iată, se pare că aceasta este. S-a apropiat de mașină. Polina era complet nebună. În capul ei nu apărea nicio idee rațională. Exact. S-a bucurat ea, când ușa șoferului s-a deschis. Ei bine, drăguță, hai să ne plimbăm? A râs ea. A apăsat pe accelerație. În venele ei fierbea adrenalina. A pornit cu viteză mare. Da, striga ea. Hai, arată-mi de ce ești în stare. A alergat spre clubul de noapte. Polina era sigură că el era acolo. A intrat și a privit în jur. La o masă, 2 se sărutau. Nu deranjez. S-a aruncat fata pe masă și și-a ridicat picioarele pe masă, astfel încât fustița ei scurtă nu a putut ascunde ceea ce era sub ea. Ce vrei? A sărit Ecaterina. Acum chem poliția. Ea îl trăgea pe băiat de mână. Ți-am spus să mă lași în pace. A strigat Constantin furios. Nu mă mai vrei. Pleacă de aici, idiotă. Ah, vei regreta mai târziu. S-a ridicat Polina. Nu vă invidiez. A încercat să-l sărute pe fost. Nu voi regreta. A lovit el mâinile ei, ca să se îndepărteze de el. Pleacă acum. Da, te-ai provocat singur. Mâinile Polinei s-au strâns în pumni. Nu iert așa ceva. A șoptit ea și a ieșit din clubul de noapte. S-a așezat în mașină și a început să aștepte.
În capul ei era doar un singur gând, să se răzbune, și nu o interesa ce mijloace va folosi pentru asta. Nenorocită, lovea ea volanul. Cât de mult te urăsc. Dacă bestia asta nu ar fi dormit cu el, am fi fost încă împreună. Imaginea unei morți groaznice a fostei prietenei trecea prin fața ochilor. Dar Polinei nu era de ajuns nici asta. A adăugat și mai multă violență. A râs isteric. A dat drumul la radio și a început să cânte, ca o nebună. Își agita capul dintr-o parte în alta. În cele din urmă, avântul ei s-a mai domolit puțin, dar nu se gândea să renunțe la planul ei. Era aproape ora 1 noaptea, când a văzut cum Constantin și fata lui s-au urcat în mașină. Iată-i! Se freca Polina pe mâini. Ți-am spus că nu vei scăpa de mine. Ea a mers încet după ei și cum băiatul nu știa această mașină, nu avea nicio idee despre ce se întâmplă. Constantin a întors pe autostradă, iar Polina și-a dat seama imediat că se îndreaptă spre el la cabană. Ea fusese acolo de multe ori cu el. Ei bine, ce zici, jucăm? A adăugat ea accelerația 1-2-3, a spus ea tare și, cu toată viteza, a intrat în Constantin. Mașina lui a sărit și a zburat într-o parte. Polina s-a lovit puternic la mână, dar era atât de entuziasmată încât nici nu a observat. Demon! S-a speriat băiatul. Ce a fost asta? Ne urmăresc. A încercat să se uite la mașina roșie care mergea în spate. Tânărul a încercat să se desprindă și la început a reușit, dar Polina, cu furie, a apăsat pe accelerație și l-a ajuns repede din urmă. S-a aliniat cu el. Polina a văzut-o cu groază pe fosta lui. Era complet nebună. Ecaterina a palidit. Ei bine, băiete, pregătește-te. Acum vei merge în lumea cealaltă și curva ta te va urma. A râs cu o voce inumană și a lovit puternic mașina lui Constantin în lateral. El a fost din nou aruncat. Fata a dat înapoi, a supraviețuit la maximum și s-a pregătit pentru lupta decisivă. Băiatul nu mai înțelegea nimic. Dar, în ultima secundă, a făcut o manevră bruscă, iar mașina Polinei a trecut pe lângă el și a zburat în șanț. Constantin a văzut cum se răsucea în aer. Telefonul lui Mihail suna deja pentru a 5-a oară, dar cum era pe modul silențios, băiatul nu auzea nimic. A deschis brusc ochii. Ceva l-a trezit. Mihail s-a întins automat după telefon să vadă ora și atunci a fost sunat din nou. Da, a răspuns el la un număr necunoscut. Da, eu sunt soțul ei. Ce s-a întâmplat? Soția dumneavoastră a avut un accident. A anunțat brusc polițistul. Au dus-o la terapie intensivă. Confundați ceva. Mihail se uita cu groază la Tatiana, care dormea dulce lângă el. Ea este lângă mine. Și atunci a realizat. Mihail a ieșit în bucătărie și a spus sergentului că soția lui a pierdut cheile de la mașină astăzi. Deci, mașina dumneavoastră a fost furată, a constatat acesta. Din păcate, telefonul este distrus. Am verificat proprietarul după număr. Constantin, din frică, a fugit de la locul accidentului. Era atât de șocat încât și-a revenit abia când au plecat la 70 de kilometri de oraș. Este în viață. A oprit el mașina și a întrebat pe cineva. Ecaterina, eu. Lacrimile îi curgeau pe obraț. A avut accident? Nu știu, a spus ea cu greu. Această nebună a vrut să ne omoare. Fata a început să aibă o criză de nervi. Ambulanța și poliția au fost chemate de un șofer care a văzut că mașina zăcea în șanț. A decis să verifice și a înțeles imediat că a avut loc un accident. Victima nu avea nici documente, nici permis, iar telefonul era în stare de nefuncționare, așa că nimeni nu știa cine era. Mihail nu a mai reușit să adoarmă. Polițistul a cerut să vină la el dimineața. La volan era o fată de 20-22 de ani. A început el să descrie victima. Părul lung și deschis la culoare, o cicatrice pe un umăr. O cicatrice pe umăr? A întrebat Mihail. Totul i s-a făcut neclar în fața ochilor. În copilărie, Polina alergase după fratele ei cu o sabie, iar apoi căzuse pe el și își rănise umărul. Pot să o văd? A spus el aproape fără să se audă. Poate o cunosc? Se îngrijora Mihail. S-a scuzat de la muncă. Tânărul era foarte îngrijorat pentru soția lui. Tatiana plângea tot timpul. Nimeni nu știa dacă victima va supraviețui sau nu.
Mihail a intrat în secția de terapie intensivă și a înțeles imediat despre ce era vorba. În ciuda toată mizeria pe care Polina i-a făcut-o, îi părea sincer rău de ea. Ce idiotă, se gândea el. Mama ei a răsfățat-o atât de mult încât a pierdut complet fața umană, iar acum chiar și în sensul propriu. Tânărul a început să sune la numerele blocate. La unul dintre ele a răspuns Marina Petrovna. Ce vrei? A întrebat ea. Și-a amintit de mama ei, pe care o chinuia conștiința. Polina a avut un accident, a răspuns el sec. A furat mașina Tatianei. Nimeni nu știe dacă va supraviețui sau nu. Ce? A spus încet mama. O glumă proastă. S-a repus rapid. Mihail a spus numărul spitalului și a spus că este acolo. Soțul a trimis-o pe Tatiana acasă. Ea a luat concediu medical. Stresul puternic nu îi permitea să se concentreze la muncă. După 40 de minute, mama a apărut la ușă. A început imediat să facă o criză. Tu ești de vină pentru tot. A început Marina Petrovna să-și acuze fiul, ca și cum Tatiana ta ar fi murit. O urăciune teribilă. Dacă i-ar fi dat Polinei mașina, nu ar fi furat-o noaptea. Ce? Nu înțelegi deloc ce spui. Se uita cu groază Mihail la ea. Pe lângă faptul că fiica ta a comis o infracțiune, ea a avut și un accident. Te voi băga la închisoare. Nu se potolea mama. Nu veți ieși niciodată din închisoare, amenința ea. Mihail nu a mai vrut să asculte toate aceste prostii. După amiaza, polițistul l-a chemat. Situația a devenit mai clară. Mihail a intrat la investigator. Acolo era un băiat și o fată. Amândoi erau palizii. A vrut să ne omoare, povestea el. Dacă nu aș fi reușit să mă feresc, am fi fost deja în lumea cealaltă, a spus Constantin, lăsându-și capul în jos. Se pare că a furat mașina, apoi a vrut să vă omoare cu ea, a notat polițistul. De ce ați fugit? Nu știam ce s-a întâmplat. Am crezut că ne urmărește, a mințit Constantin. Dar asta nu mai avea nicio importanță. În acel moment, în secția de poliție s-a auzit zgomot. A intrat Marina Petrovna. În gândurile ei, deja îi condamnase pe toți, scrisese la Curtea Supremă și sunase la procuror. Din cauza ta, fiica mea a fost aproape omorâtă. S-a prins de părul băiatului. Mizerie! A început să o lovească pe Ecaterina cu geanta. Tu, curva! I-ai luat pe el de la Polina, ultima nenorocită, nu prietena. Cu greu a reușit să o calmeze. Marina Petrovna părea că a înnebunit. Tot timpul amenința pe toată lumea. Tu ești de vină pentru tot. Din nou s-a năpustit asupra fiului ei. Din cauza ta, fiica mea a avut de suferit. Cetățean. Te voi băga acum în celula de detenție, a spus investigatorul cu răutate. Dacă e să fie așa, atunci trebuie să-i plătiți fiului dumneavoastră pentru mașina distrusă, mai bine zis, soției lui nefericite. Ce? A deschis din nou gura Marina Petrovna. El trebuie să plătească pentru tratamentul Polinai. Din cauza acestei nenorocite, fetița mea a fost aproape omorâtă. Doamne ferește, dacă moare, vă voi face pe toți. Îți spun din nou, va trebui să plătiți despăgubiri pentru mașină. Polițistul nu-i lua ochii de la ea. Marina Petrovna s-a lăsat. În sfârșit a realizat că această Polina este de vină pentru tot. A fost aproape să omoare 2 persoane, a continuat bărbatul. Ajunge cu această atitudine. A venit vremea să cobori pe pământ, a ordonat el. Mihail a ieșit din secția de poliție. Voia să aștepte mama, dar aceasta din nou a înnebunit. Încerca să-i demonstreze investigatorului ceva. Ce? Te bucuri? L-a văzut Marina Petrovna. Doamne, de ce nu ești tu? Și-a ridicat mâinile spre cer. Mai bine ai fi plecat în lumea cealaltă. Știi, dacă înainte mai aveam îndoieri, acum sunt complet sigur că ai o problemă cu mintea, i-a răspuns el cu răutate. Nici o mamă nu va dori moartea copilului ei. Dar tu ce ești, fiule? A râs isteric ea. Știi, eu sunt chiar sigură că m-ai adus pe lume. Polina, da, ea este copilul meu și eu o apăr. Nu-i nimic. Va veni ea în sine și vă va arăta tuturor. Dacă supraviețuiește, o vor băga la închisoare, a întrerupt-o Mihail. Crezi că totul va scăpa de voi? Are 2 capete de acuzare, furt și tentativă de omor. Așa că nu veți scăpa.
Închideți gura, nenorocitule! Striga Marina Petrovna. Cum te urăsc pe tine și pe soția ta urâtă! Se înfuria de supărare. Au trecut 2 săptămâni. Polina și-a revenit. Marina Petrovna era fericită. Dar nu pentru mult timp. Cum să nu meargă? A fost pe punctul de a-l apuca de piept pe doctor. Trebuie să o puneți pe picioare, cerea ea. Este fiica mea. Și ce dacă? I-a răspuns doctorul. Fie că este fiica președintelui, nu-mi pasă. Ți-am spus, are coloana vertebrală grav afectată. Va putea mișca doar brațele. De îndată ce Polina și-a revenit, polițiștii au năvălit asupra ei. Constantin, pentru a se justifica, a angajat un avocat. Marina Petrovna a epuizat nervii tuturor, amenințându-i pe foștii ei iubiți, strigând că tatăl Polinei este procurorul șef al țării. În general, a inventat tot felul de povești. Dar când a început procesul, femeia a fost rapid pusă la punct. Din motive de sănătate, Polinei s-a dat o pedeapsă cu suspendare, dar i s-a impus o amendă uriașă. De unde vom lua atâția bani? Plângea Marina Petrovna. Ce? Ai înnebunit complet. Am o fiică invalidă. Și asta fără a lua în considerare faptul că Tatiana nu a cerut despăgubiri pentru mașină. Nu voia să fie o nenorocită și să o distrugă pe sora soțului ei. Dar nici nu era nevoie. Marina Petrovna a fost nevoită să-și vândă apartamentul și tot ce avea. Mihail nu știa unde a plecat. La început s-a spus că mama s-a mutat în vechiul apartament al părinților, nu mai fusese acolo de mult. Apoi au apărut zvonuri că a dat-o pe Polina la un internat pentru cei care nu pot merge. De fapt, Mihail era foarte fericit că aceste monștri au plecat în sfârșit din viața lui. Iar Tatiana a născut o fetiță sănătoasă. A uitat repede de pierderea lor, iar după 2 ani, ea și-a cumpărat o mașină nouă.